Salut! Sper că sunteți bine cu toții și că petreceți un timp frumos în familie, în ciuda ceea ce se întâmplă acum în lume. Știu că vă este dor de joacă la Clubul Piticilor și mie mi-este dor. Așa că, dacă tot aninsa seară, m-am gândit să înregistrez pentru voi un cântecel pe care l-am cântat toată iarna la Clubul Piticilor. Ninge, ninge! Sunteți pregătiți să cântați cu mine? Ninge, ninge, ninge încetișor, cade, cade, cât un fulgușor. Hai copii la săniuși, să ne dăm pe derdeluș. Hai copii la săniuși, să ne dăm pe derdeluș. Ninge, ninge, ninge încetișor, cade, cade, cât un fulgușor. Câmpul și întregul sat, haină albă au îmbrăcat. Câmpul și întregul sat, haină albă au îmbrăcat. Vă pup și o să pregătim pentru voi și alte idei de activități. Așa că ne mai vedem!